Twilight. Twilight. Joacă și Sofia? Twilight. Stai un pic să joacă și Sofia. Lasă-o. Lasă-o în pace. Hai un pic. Cum se cheamă muzica, fetelor? Cum se cheamă muzica? Nu mă cheamă Lavinia, mă cheamă Wendy 5. Nu, e Stop Shock. Nu mă cheamă Lavinia, mă cheamă Wendy 5. Wendy 5. O să-mi ia tot. Și atunci încep să Da. Hai întâi. Ok, fetelor. Puteți să mai faceți voi filmarea, dar să nu apăsați pe pauză, da? Mai mergeți filmarea, dar nu. Bine, înseamnă eu la mijloc. Când vin înapoi? Asistul la fine asistul de 5 susțin eu. Și nu să dau pe pauză. Așa zis. Sunt Sofie. Bine. Dragi copii, ascultăm Am Pape. Rembo, deci chiar ești în spatele meu. Nu te vede toți. Au, pa, fine, uite în 5. Haide că fine, uite 5. Uite 5, gata. Pot să scrii pe pen? Nu. Ia-i spart telefonul ăla, fie. O căzut. Nu s-a spart. Nu mă cheamă Lavinia, mă cheamă... haide, uite 5 pe mine. Hai, scrie cum se cheamă muzica. Pen? Ok. Ai, deodată. Uite, am găsit muzica. Haidem și noi. Hai, și tu. Și gata. Hai, deodată. Haide pe... Deja scutecele Pampers Premium Care. Haide, ce pe muzica. Haide să muzica. Hai să ne pregătim. Zici o prostie. Acum... Pa, copilași! Ne vedem mâine! Pineapple, apple, dance time.